Salut! Am făcut acest videoclip ca o continuare a videoclipului în care am vorbit despre lungimea maximă a conductorului cu care conectăm SPD-ul. Această lungime trebuie să fie de maxim 50 de cm. Am văzut că și chelarul s-a enervat destul de rău într-un videoclip pentru că oamenii nu înțeleg despre ce este vorba. Și mă gândesc că ar fi bine să lămurim odată pentru totdeauna aceste confuzii. În primul rând vorbim despre intrarea în tablou. Aici este cel mai greu de înțeles de ce trebuie să avem o lungime cât mai scurtă. După cum știți, în caz de impuls de trăsnet, conductorii se comportă ca niște bobine și provoacă supratensiune. Ca să facem o paralelă, droselul din lămpile cu tuburi fluorescente fac fix același lucru, dar acolo este un lucru pozitiv, adică prin autoinducție ridică tensiunea la peste 400 de volți ca să amorseze tuburile fluorescente. În acest caz, aceste supratensiuni sunt un lucru negativ, pentru că ne forțează și mai mult SPD-ul și nu ne dorim asta. Deci cu cât acești conductori sunt mai scurți, cu atât provoacă mai puțină inductanță, cu atât reacționează mai puțin cu ceilalți conductori din tabloul nostru electric. A doua distanță, a doua lungime ar fi B-ul. Sigur că și această distanță trebuie să fie cât mai mică, această lungime a conductorilor. În general, după cum știți, SPD-ul se pune cât mai aproape de MCB-ul care este pus pe principal și treaba asta nu este făcută fără motiv. A treia distanță, despre care se creează și mai multă confuzie, asta l-a enervat și pe chelaru, este că multă lume crede că cei 50 de centimetri trebuie să fie până la priza de împământare, ceea ce evident ar fi aproape imposibil. Ar trebui să avem tabloul plus lângă platbanda de la priza de împământare. Această distanță C se referă strict la regleta DPI din tablou, nu are nicio legătură cu priza de împământare și se întâmplă asta pentru că, după cum știți, în această regletă sunt legate toate carcasele și dacă noi în loc să ducem SPD-ul la această regletă, l-am duce direct la priza de pământ, am creat diferențe de potențial între carcasele de la electrocasnice și priza de pământ, ceea ce ar fi destul de periculos. Deci distanța de maxim 50 de cm se referă strict doar la regleta de împământare. Deci recomandat este ca această distanță să fie cât mai scurtă, să nu provocăm, să nu avem bucle prin tablou. Sigur că și B-ul în mod normal nu are cum să fie o distanță prea mare și respectiv C-ul. După cum v-am mai spus, deși pare destul de greu de crezut, toți acești conductori se comportă ca niște bobine din cauza impulsului foarte scurt și foarte puternic de trăsnet și provoacă niște supratensiuni atât de mari încât SPD-ul poate deveni aproape inutil. Comparația cu droselul este destul de bună, zic eu, pentru că ne putem da seama cum o bobină poate să provoace autoinducție și să ne ridice o tensiune. Repet, într-o lampă fluorescentă treaba asta cu ridicatul tensiunii este un lucru pozitiv. Ne dorim asta, că altfel nu se amorsează tuburile cu neon. În acest caz, supratensiunile create de conductorii pe care i-am pus inutil prea lungi provoacă supratensiuni atât de mari încât SPD-ul ar putea să nu mai poată să-și facă treaba. Cam atât în acest video. Sper că am lămurit ce înseamnă distanța B și C și de ce este foarte, foarte important să nu depășim cei 50 de centimetri. Și de asemenea sper că am lămurit de ce SPD-ul trebuie legat la regleta DPE
și nu la priza de împământare. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.